Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit! Haideți să vedem ce vor să ne spună cărțile pentru cei din zodia Berbec pentru această lună mai. Atât cât a mai rămas din ea, să vedem la ce surprize trebuie să vă așteptați, poate atât în carieră, poate în legătură cu banii, poate cu iubirea, cine știe. Haideți să descoperim ce vor să ne spună cărțile. Și să vedem pentru zodia Berbec în această lună mai. Evenimente importante, de ce nu, dacă sunt. Hai să vedem pentru cei din zodia Berbec. Aici e ceva în legătură cu banii, dar cred că și cu ceva secrete. Este posibil chiar să descoperiți anumite secrete, să aflați un adevăr care nu vi s-a spus până în acest moment. Aici, o parte dintre voi este posibil să aveți de-a face cu o zodia Vărsător, dar nu în toate cazurile, bineînțeles. Și asta presupune că atâta cât a mai rămas din luna mai, e timpul să luați niște decizii destul de solide și chiar să faceți o curățare emoțională sau chiar să vă recunoașteți voi propriile valori. Aș putea să spun că tot ce se întâmplă în această lună mai pentru voi nu este un lucru întâmplător, pentru că până în acest moment voi poate ați ignorat, fără să vă dați seama, anumite lucruri. Anumite lucruri aici pe care voi deja le știți în inima voastră, indiferent că vorbim de iubire, indiferent că vorbim de carieră, indiferent pe ce domeniu, voi deja știți adevărul, dar l-ați tot ignorat. Acum cât a mai rămas din luna mai, putem spune că așa zisa karmă își face prezența și nu vă mai dă voie să ignorați ceea ce știți deja. Nu vă mai dă voie să ignorați, să luați deciziile potrivite pentru voi. Dacă până acum n-ați fost nu că n-ați fost în stare, ați amânat să luați deciziile, uite că acum cam deciziile se iau. Aș mai putea spune că în această lună mai, universul ia decizii pentru voi. În legătură cu iubirea, ați fost și poate încă mai sunteți într-o stare de regret. Parcă ați avut parte de o pierdere sau chiar o dezamăgire emoțională. Dar parcă n-ai vrut să dai drumul în totalitate acestei relații. Acum ți se cere să te gândești foarte clar ce vrei. Vrei să dai drumul acestei conexiuni sau vrei să îți pierzi timpul și energia în această conexiune care nu duce nicăieri. Aici putem să ne gândim că v-ați făcut destul de multe iluzii în legătură cu bărbatul de lângă voi. L-ați crezut un bărbat matur din punct de vedere emoțional, nu ați crezut că este acel gen de bărbat care joacă roluri, nu ați crezut că este un bărbat care manipulează subtil sau care te face să te îndoiești de tine. Însă au fost doar iluziile tale. De ce? Pentru că acest bărbat, într-adevăr, știe cum să te manipuleze la nivel subtil. În carieră, putem spune că e vorba de un progres lent, dar sigur. Faci pași spre stabilitate, dar ai grijă, nu te mulțumi cu minimul doar pentru că e sigur. Încearcă să ieși cât mai mult în evidență.
Un sfat direct aș putea spune pentru tine în legătură cu cariera: dacă simți că nu ești valorizată sau nu îți folosești întreg potențialul, schimbarea trebuie să înceapă acum, nu când o să fie momentul potrivit. Pentru că aici cred că ați amânat cumva în a face ceva când va fi momentul potrivit. În permanență e posibil să fi gândit, voi face lucrul respectiv, dar când va fi momentul potrivit. Aici nu mai vorbim despre momentul potrivit sau momentul nepotrivit, aici vorbim că trebuie să acționați. Voi aveți, aș putea spune, perioade și perioade, perioade în care munciți foarte mult, perioade în care visați foarte mult. Iar acum a venit timpul să echilibrați aceste perioade. Perioada când munciți cu perioada de visare. Pentru că altfel veți fi oarecum dezorganizați sau chiar un pic dezechilibrați din acest punct de vedere al carierei. Pe partea de finanțe, aș putea să spun că voi sunteți între două alegeri. Poți, într-adevăr, continua munca pe care o faci în domeniul pe care îl faceți fiecare dintre voi și singur sau singură, dar este destul de obositor, sau îți poți asuma un risc calculat pentru un echilibru financiar pe termen lung. Ca și surprize pentru voi, pentru această lună mai, aș putea să spun o prezență masculină matură. Poate fi într-adevăr vorba de o energie nouă sau mai poate fi vorba că tu te reîntorci de fapt la centrul tău emoțional. Acel centru emoțional în care tu te simți foarte puternică. Dacă e vorba de o persoană nouă, trebuie să ai grijă să nu te vinzi pe bucăți doar pentru că acest bărbat nou îți arată că te înțelege. Pentru că este doar o mască, doar de fațadă, aș putea să spun acest lucru. Pentru că cumva te găsește ușor vulnerabil sau vulnerabilă. Dacă ești singură, această lună mai îți cere să-ți devii tu însuți acest rege de cupe, acest bărbat puternic și matur. Adică să-ți stăpânești emoțiile fără să ți le reprimi. Tu știi deja ce funcționează și ce nu funcționează în viața ta. Cărțile, din punctul meu de vedere, nu cred că ți-aduc vești surprinzătoare, ci aș putea mai degrabă că această etalare pentru voi, cei din zodia Berbec, e doar o confirmare la ceea ce voi gândiți deja. Dacă nu faci o alegere conștientă în această lună mai, Universul o va face pentru tine. Doar că Universul, când va face această alegere pentru tine, nu o va face prea blând. Și cumva te vei afla în postura că nu înțelegi ce se întâmplă și de ce se întâmplă anumite lucruri în viața ta. Și atunci este bine să stai, să te gândești, să vezi poate unde ai greșit, poate unde nu ai luat decizia corectă, poate ce ai făcut bine și ce nu, și să te echilibrezi tu, în primul rând, pentru ca mai apoi lucrurile să meargă bine din toate punctele de vedere. Aș putea să spun pentru voi, cei din zodia Berbec, că această lună mai e cumva o trezire, este cumva o reechilibrare, e o încredere de sine în voi pe care ați pierdut-o și acum trebuie să o recâștigați.
Așa că dacă ceva nu merge foarte bine în această lună mai, nu vă faceți foarte multe probleme, pentru că lucrurile se vor echilibra și din luna iunie totul va fi diferit. Dar, bineînțeles, depinde și de voi să nu repetați greșelile în continuare. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o lună mai cât mai frumoasă. La revedere!